În acest episod îl vom căuta pe Dragoș. Are 1 minut și 30 de secunde să se ascundă și îi spunem START! Îl privim la acțiune. Priviți și tatuajul meu menonat. No, deci, să vedem. Ce văd eu acolo? Să vină cu bă, apar pe YouTube. Uite, câinele. Uite porcul. Uite alt câine. Uite găinile. Sunt gay. Găinile sunt gay. Balans. Ia. Observăm coada porcului. Culo. Dă din coadă. Câine. Bă. Ia să uitați așa, observați. Observați, nu? Cât e? A, e 1 minut, fără 1 minut. E 1 minut fără 1 minut, doamnelor și domnilor. Era sub telefonul. Privim o floare, porcul condă din coadă ca disperatul. Pasărica! Pardon că am băgat mâna. Ea nu se vede. 1 minut și 2, așa, na. Și-l căutăm pe Dragoș. Îl căutăm pe Dragoș. Îl căutăm pe Dragoș. Ia fac că nebun aici. Nu, asta acolo. Balans. După braj nu e, de-al dracu. Cred că l-am auzit. După braj ceva, nimic. Bă, de-al dracu, ce și așa nu e. Cred că e în cabină. Pisar boșul, nu e aici. Dar pe cabină l-am găsit pe Dragoș! Câte minute? În 2 minute.